Bună ziua! Ați auzit deja că o parte semnificativă a bolilor pot fi legate de radiațiile terestre? Există lucruri precum radiațiile venelor de apă, rețeaua Hartmann, linia Sfântul Gheorghe, rețeaua Curie și multe alte radiații despre care nici nu putem vorbi încă. Hungralul, care este format din 3 piese, armonizează perfect apartamentul unei persoane obișnuite. Poate armoniza toate tipurile de radiații terestre și parțial radiațiile 5G și electrosmogul, precum și radiațiile Wi-Fi. Cum funcționează această armonizare? Fiecare radiație are o anumită frecvență care este dată și are un efect negativ asupra corpului fizic dacă stăm în ea mult timp. Hungralul este capabil să armonizeze toate radiațiile din raza sa de acțiune la vibrația unui corp uman sănătos, astfel încât totul rămâne acolo, la loc, dar nu într-o calitate dăunătoare. Protejăm dormitorul părinților cu cel mai mare hungral, apoi una dintre camerele copiilor, iar dacă există alta, atunci trebuie armonizată și cealaltă cameră a copiilor. Așa este structurată protecția hungral. Se mai recomandă utilizarea hungralului pentru locuri de muncă staționare sau utilizarea lui acasă în sufragerie sau chiar în bucătărie. Noi, oamenii, nu suntem la fel, unii oameni simt acest efect negativ mai mult, alții mai puțin, dar un lucru este cert, acest efect este dăunător sănătății. Efectele pozitive ale hungralului încep în momentul în care îl plasăm în locul potrivit din camera noastră. Din acel moment, toate efectele negative ale radiațiilor geopatice încetează atâta timp cât hungralul este lăsat în acel loc.